Salutare frate și bine am regăsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi vom prezenta trotineta și bicicleta pe acest video. Avem frână, bord digital, avem așa, far, asta de moși, asta de drive și sport, Fast and Furious, accelerație, claxon, avem așa, niște roți care le-am pierdut pe asta, cauciucuri, de asta, aici tot un cauciuc, avem și luminează și frâna din spate. Da. Aici putem să lăsăm trotineta în jos, unde este. Și ce să mai avem, mașoane, nu știu, m-am gândit să le schimb. Firele de la ea, cric, e cam murdarea, n-am apucat să spăl. Avem aici motorașul, șmecher și el, discul de frână, așa, și cam asta este trotineta. Așa, bicicletă BMX, avem mașoane șmechere, frâne, față, spate, ghidon, așa, pedale, niște roate așa șmechere umflate ce trebuie, da. Furcă, lanțul, bă, să știți că o am de aproape 5 luni și lanțul ăsta încă-i top, șuruburile, da, cauciucul pe spate, așa am lăsat-o un pic de spate și cam asta este și bicicleta. E mai scurt, dar asta e, na, și are și firele de la frâne. Na. Acestea au fost bicicleta și trotineta. Da, dacă v-a plăcut, dați un like și o abonare. Și vă salut!